Bună dimineața, dragilor! Astăzi, pentru că este o zi cu soare, m-am gândit că poate aveți chef de un antrenament și pentru că toată lumea, în special doamnele și domnișoarele, vor un posterior de invidiat, mai ales vara, m-am gândit să facem un antrenament pentru mușchii gluteici sau fesieri. Bun, pentru antrenamentul de astăzi aveți nevoie de o greutate mare, un bidon de apă, puteți să luați unul de 5 litri, de 10 litri sau ce aveți pe acasă, sau o ganteră mai mare. Eu voi folosi o minge pentru a vă arăta exercițiile. Mingea mea are 4 kg, puteți să folosiți greutate și mai mare și mai mică, depinde cum vă simțiți. Haideți să începem. Bun, ne așezăm pe spate. O să depărtăm ușor picioarele. Mingea sau greutatea o să punem pe bazin. Susținem tot timpul greutatea cu palmele să nu ne vină în față. Bun, și o să ridicăm. Strângem tare fesierul și coborăm. Sus, jos. Încercăm să facem 20 de repetări. Bun, acum, de sus, scurt, strângem de fiecare dată. Încă 20 de repetări și vom sta cu bazinul sus până numărăm la 20. Bun, următorul set de exerciții. Ridicăm bazinul, depărtăm genunchii, apropiem și coborâm. Depărtăm, apropiem, coborâm. Facem 20 și așa. La următorul rămânem cu bazinul sus și depărtăm doar genunchii. 20 de repetări. Și după aia vom rămâne cu bazinul sus până numărăm la 20. Bun, acum ridicăm un picior, celălalt rămâne îndoit și o să împingem bazinul sus, jos. Brațele rămân întinse lângă corp. Vom face 20 de repetări. Următorul exercițiu, ridicări scurte de bazin. Bun, tot până la 20 și apoi vom sta 20 de secunde cu bazinul sus și piciorul ridicat. Același lucru îl vom face și pe partea cealaltă. Apoi, să mai arăt câteva exerciții. Ne întoarcem. Vom întinde un picior și coborâm pe antebrațul opus și ridicăm, coborâm. Încercăm să strângem și bazinul și abdomenul. Și încercăm să nu facem balans din trunchi, da? Se ridică numai piciorul, strângem tare din fesier. 20 de repetări. Vom face apoi 20 scurte. Întindem piciorul, întindem vârful și ridicăm. Și ca și la celelalte seturi, vom sta 20 de secunde cu piciorul întins. Bun, următorul set de exerciții. Tragem genunchiul la piept, întindem, ridicăm, coborâm. ...20 de repetări, apoi întărim piciorul și scurt pistoane spre tavan, da? Tragem ușor vârful spre sol și împingem scurt. Până la 20, apoi stăm
20 de secunde. Și ultimul set, ridicăm lateral, piciorul rămâne îndoit la 90 de grade, până la 20, după aceea ridicăm, întindem, tragem și coborâm. Și cum cred că deja v-ați obișnuit, ridicăm piciorul și rămânem acolo cu el 20 de secunde. Perfect! Cam astea au fost exercițiile pentru astăzi. Desigur că vom face cu fiecare picior aceleași seturi de exerciții. Să aveți o zi minunată și un weekend frumos! Vă pup!